Basme în limba română. Prințul strănut. Odată ca niciodată, un rege și o regină au dat o petrecere uluitoare în cinstea botezului noului lor fiu, prințul Rolandor. Petrecerea s-a ținut în sala mare a castelului și s-au servit multe mâncăruri, de la supă, tort, pungi și, bineînțeles, preferatele tuturor, tarte cu căpșuni. Regina, ca o gazdă bună, era atentă la ce se petrecea și a văzut cu îngrijoare că nimeni din partea dreaptă a sălii nu primise tarte cu căpșuni. În acel moment, bucătarul șef, palid la față și îngrijorat, a trecut prin mulțime și a șoptit reginei la ureche: Maiestatea ta, tartele cu căpșuni s-au terminat! Regina s-a albit la față. Mai ai alte produse de patiserie? Da, maiestate! Atunci, adu-le pe toate, odată! Bucătarul s-a retras, iar regina a revenit la treaba ei. După câteva minute, s-a auzit o voce dintr-o dată: Unde-i felia mea din tartă cu căpșuni? Surprinși, toți s-au întors și au văzut-o pe bătrâna zână pe nume Malvolia în picioare, cu mâinile în șolduri, uitându-se la farfuria ei cu eclere. Regina s-a dus repede la ea. Îmi pare foarte rău, doamna Malvolia, dar tartele cu căpșuni s-au terminat. Adică ai făcut doar câteva pentru prietenii tăi apropiați? Vom trimite pe cineva să mai aducă. Pentru prietenii reginei, aceasta a făcut tarte cu căpșuni cu propriile ei mâini. Dar pentru mine, o zână în vârstă și recunoscută, doar un ecler făcut de bucătar. Cu toții m-ați insultat groaznic. Nu! Pentru această umilință veți plăti scump. Îl blestem pe prinț că de fiecare dată când strănută, ceva să se schimbe până când... În momentul acela a bătut un vânt din nord prin ferestrele deschise și a luat cu el ultimele cuvinte ale propoziției lui Malvolia. Apoi Malvolia a pocnit din degete și a dispărut din fața oamenilor. S-a auzit plânsetul unui copil, iar regele și regina au fugit înfricoșați spre leagănul unde era bebelușul lor, pe o masă în capătul sălii. Prințul s-a strâmbat. Apoi, dintr-o dată, a strănutat teribil. Spre groaza lor, cititorul în stele de la curte s-a transformat într-un ceas. Gărzi, luați ceasul și puneți-l în sacristia catedralei. Mulțimea a murmurat când cei doi soldați au venit și au dus ceasul. Petrecerea s-a încheiat trist. Mai târziu, regele și regina l-au chemat pe doctor Pil. Doctore, ce ar trebui să facem ca să nu mai strănute prințul? Prințul trebuie să evite factorii care îi provoacă strănutul, cum ar fi uscăciune, frig și piper. Prințul trebuie să stea într-o cameră specială și va trebui să poarte haine protectoare, iar vizitatorii vor trebui verificați înainte să intre. Dacă maiestatea voastră aveți vreun castel la munte, duceți-l acolo ca să respire aer proaspăt. Există un turn pe Muntele de Aur. Ăsta e un loc foarte sănătos. Așa că, după cum s-au înțeles, prințul s-a dus la castel. Au trecut ani. Nimeni n-a putut să rupă vraja Malvoliei, căci indiciul cel mai important fusese dus de vânt. Din păcate, până și Malvolia dispăruse. Prințul era acum un băiețel tare arătos. Profesorii recunoscuți l-au învățat istorie, muzică, desen, dans
și tot ce trebuie să știe un prinț, dar nu știe aproape nimic despre viața adevărată. În timpul acestor ani singuratici, singura lui companie a fost Poldo, un cățel care vorbea română foarte bine. Acesta era cel mai prietenos, înțelept și devotat animal. Într-o zi, înainte de ziua în care prințul urma să facă 21 de ani, în ciuda prevederilor luate, prințul a strănutat de 3 ori. La primul strănut, toți câinii din regat, mai puțin Poldo, s-au transformat în pisici, iar pisicile în câini. Deși nu era o schimbare importantă, era clar ciudată și împotriva naturii. Toate pisicile au început să latre la oameni și fugăreau pe străzi, în timp ce câinii, pe de altă parte, stăteau sub cuptor în bucătărie și căutau șoareci din cămară. Ca să le atragă atenția stăpânilor, câinii au început să miaune și să toarcă. La al doilea strănut, toți domnii de peste 70 de ani s-au transformat în ulmi. Când au văzut această schimbare, oamenii din apropiere au exclamat: "Oh!" La al treilea strănut, toți oamenii din picturile din Muzeul de Artă au luat viață. Faunii uluiți, satirii, nimfele, senatorii romani, celebritățile moarte de mult și personajele istorice au început să clipească. "O, vai, dar ce caut în pictura aceasta?" Sunt înghesuit aici. Nu știu voi, dar eu vreau să ies. Hei, ultimul care iese un papă lapte. Cu toții au început să iasă din picturi. Bieții soldați uluiți au încercat să-i prindă, ca să nu fugă prin muzeu. Între timp, prințul era nefericit. Ah, ce urât! Nu vreau să fiu închis în turnul ăsta toată viața. Deși era curajos, acesta s-a întins pe patul său și a început să plângă de tristețe. Dintr-o dată a apărut Poldo. De ce plângi, prințule? Din cauza sorții mele. Nu pot să mă gândesc că voi petrece viața în turnul acesta și că nu voi vedea lumea. Poldo a tăcut câteva minute. Dragă prințe, nu dispera. Te-ai gândit să vorbești cu fostul meu stăpân, uriașul de la Polul Nord, căci vântul din nord locuiește cu el? Uriașul are un cufăr mare în palatul său, plin de secrete auzite de vânt. Și poate că soluția la blestemul Malvoliei e printre ele. Dacă ai putea să-mi faci rost de o manta caldă și de 4 cizme, mă pot duce la uriaș și îl voi întreba. Chiar ai face asta pentru mine? Ți-aș fi tare recunoscător dacă mi-ai putea găsi o soluție. Poldo a dat din cap, bucuros. Așa că a doua zi, croitorul regal i-a făcut lui Poldo o mantă minunată și 4 cizme fantastice. Poldo, îmbrăcat acum bine, și-a luat rămas bun și a fugit spre nord, până prințul, care vedea din turnul său tot regatul, l-a văzut cum dispare după dealuri. Fără să-i pese de creaturile periculoase, Poldo a traversat pădurea întunecată și marele ocean înghețat și s-a oprit abia când a ajuns la palatul uriașului. Când a intrat, l-a găsit pe uriaș, un tip înalt, puternic, blond, purtând o coroană de gheață și cu o mantie lungă, făcută dintr-o pânză albă și moale, care stătea pe un tron uriaș din cuburi de gheață. Rafelele erau ajutoarele sale. Acestea erau creaturi ciudate, vagi care se mișcau repede prin jur, iar furtunele și vijeliile erau curtenii săi. Salutare, Poldo! Ce faci aici? Caut niște vorbe ale zânei Malvolia, care au fost luate de vântul de nord-est la botezul prințului Rolandor. Dacă am cuvintele, le poți afla. Rafale, aduceți cufărul cu secrete, vă rog.
Cele două rafale au adus cufărul. Acesta era făcut din piatră și încrustat cu diamante de gheață. În el se aflau toate misterele pe care le auzise vântul, precum secrete, mărturisiri, jurăminte, râsete fericite și simple cuvinte. Și, bineînțeles, în colțul cufărului erau cuvintele Malvoliei, cuvinte simple, de modă veche, care pluteau în aer. Cuvintele erau: până va găsi pe cineva destul de curajoasă ca să se căsătorească cu el. De ce căsătoria trebuie să fie mereu soluția? De ce nu poate fi până când va găsi pe cineva loial și devotat ca mine? Poldo a învățat cuvintele pe de rost. Îți mulțumesc mult, bunule domn. Acum trebuie să plec. Cu plăcere! Poldo a plecat din palat și a fugit acasă. Când a ajuns la palatul regelui, a fugit, lătrând fericit, până în camera regelui, unde i-a văzut pe părinți îngrijorați. Oh, Poldo, vino aici, băiatul meu cu minte! Spune-mi, ai aflat ultimele cuvinte? Da, regina mea, vraja se va rupe când prințul se va căsători. Liniștiți și fericiți, regele și regina i-au mulțumit lui Poldo, strângându-l tare în brațe. Apoi au început să caute o prințesă frumoasă care să se căsătorească cu fiul lor. Însă, tuturor prințeselor le era frică să se mărite cu prințul și, prin urmare, nu erau de acord spre disperarea cuplului regal. Într-un final, singura prințesă rămasă era una care era chiar ea însăși vrăjită. O zână nervoasă i-a făcut părul șaten albastru și i-a dat un nas de 30 de centimetri. Fiindcă prințesa n-a observat-o, căci era ocupată ca să se admire în oglindă. Te rog, iartă-mă, nu am vrut să te jignesc. Bine, atunci te iert. Vei scăpa de blestem când cineva dintre cei apropiați ție va scăpa de blestemul lui. La revedere! Această tânără nefericită era singura prințesă care era de acord să se mărite cu bietul prinț Rolandor. Cuplul regal n-a putut decât să accepte. În curând a venit ziua anunții. Prințul era foarte arătos și și-a adus miresa la altar. Când ceremonia de căsătorie era pe jumătate gata, prințul i-a venit dintr-o dată să strănute. A încercat să se controleze, dar fără succes. Când prințul a strănutat, cerul s-a cutremurat și toți s-au uitat în jur ca să vadă ce urmează. Efectul strănutului a fost unul ciudat, căci a venit exact când prințul era pe jumătate căsătorit. Pisicile s-au transformat iarăși în câini și invers. Ulmii au devenit iar domni în vârstă. Ceasul s-a transformat în cititorul de stele de la curte. Bieții senatori romani, faunii, nimfele, satirii, celebritățile și personajele istorice au intrat înapoi iar în picturi, iar mireasa a devenit iar frumoasă și drăguță ca înainte, după cum a zis zâna, căci cel apropiat ei, prințul, fusese eliberat din blestemul său. Asta înseamnă că și vraja ei a fost ruptă. Ușurați și fericiți, toți au reînceput ceremonia, iar cuplul s-a căsătorit. Poldo, desigur, era invitatul de onoare, căci a dovedit vechea zicală: prietenul la nevoie se cunoaște.